Ne bucurăm că îți dorești să faci parte din comunitatea UNEFS. Indiferent că vei fi student la Facultatea de Educație Fizică și Sport sau Facultatea de Kinetoterapie, va trebui să depui, în perioada de înscriere, fișa medicală completată. Iată pașii pe care trebuie să-i urmezi. Descarci fișa medicală, fie de pe site-ul UNEFS, fie de pe site-ul clinicii noastre www.wellcaremed.ro. După cum observi, fișa medicală are 4 puncte. Trebuie să completezi punctul A cu datele tale de identitate. Te rugăm să le completezi cu majuscule. Pentru completarea punctului B, te programezi la medicul de familie. Acesta trebuie să precizeze dacă ești sau nu în evidență cu boli cronice sau neuropsihice. Când pleci de la medicul de familie, verifică să ai parafa și semnătura acestuia și numărul din registrul de consultații. Pentru completarea punctului C, trebuie să faci un consult cardiologic și un test de efort. Înainte de a intra la medicul cardiolog, completează din nou datele de identitate. Dacă vrei să te programezi în clinica noastră pentru efectuarea testului de efort, sună începând cu data de 1 aprilie la numărul de telefon 0771 235 235. Pe site-ul clinicii noastre vei găsi informații suplimentare legate de desfășurarea testului de efort. Fiind partenerul UNEFS, costul testului este de 250 de RON. Dacă nu faci testul la noi în clinică, verifică când pleci din cabinetul de cardiologie să ai testul în original. Verifică să fie parafat de un medic cardiolog, primar sau specialist și să ai scris apt pentru efort. Ai mare grijă, testele pot fi făcute doar de către medicii cardiologi. Nu vor fi luate în considerare testele parafate de medici cu alte specialități, medicină sportivă, etc. Dacă ai făcut testul în clinica noastră, după completarea rezultatului de către medicul cardiolog, vei intra la consult pentru completarea punctului D, respectiv concluziile Comisiei Medicale de Admitere UNEFS. Vizita medicală este gratuită. Dacă ai făcut testul în altă parte, te vei programa doar pentru completarea punctului D și te rugăm să verifici înainte de a te programa. Datele tale sunt corect completate, corespund cu datele din buletin, medicul de familie a scris dacă ești sau nu în evidență cu boli cronice sau neuropsihice, este pusă parafa medicului de familie și ai numărul din registru de consultații, ai testul de efort în original, este pusă parafa medicului cardiolog, a scris că ești apt pentru efort. Dacă toate aceste puncte sunt corect completate, te așteptăm cu drag începând cu data de 1 aprilie în clinica noastră să definitivăm fișa medicală.